Pentru astăzi m-am gândit la machiajul natural de zi, care este un machiaj important, consider eu, pe care ar trebui să-l cunoască toată lumea. Este machiajul cu care putem ieși pe stradă, la lumina puternică a zilei. Pentru început, fața trebuie demachiată, tonifiată, iar apoi se aplică și o cremă de zi specifică tenului. Primul pas în realizarea machiajului este aplicarea unei baze care poate fi o bază matifiantă sau o bază hidratantă. Baza se poate aplica cu pensula sau cu un burețel, iar după aplicarea acesteia se poate aplica și fondul de ten. Am ales un fond de ten cu consistență ușoară, lichidă, preferabilă pentru un machiaj de zi, ca fondul de ten să nu se vadă pe față. Eu îl aplic cu pensula, începând din centrul feței, cu mișcări rapide și ușoare, acoperim foarte bine toată fața. Dacă veți folosi pensula pentru aplicarea fondului de ten, cantitatea care se aplică va fi mai mică și va avea un aspect mai uniform. La machiajul natural de zi, fondul de ten se poate aplica și cu burețelul pentru a avea un aspect mat, dar cantitatea aplicată va fi mai mare. Aveți grijă ca fondul de ten să fie perfect întins. Următorul pas este aplicarea corectorului. Dacă suntem încercănate sau avem pete roșii, da, se poate aplica din sus, foarte ușor, cu pensula. Cantitatea de anticearcă trebuie să fie foarte mică și trebuie să știți că îl puteți aplica și pe pleoapă. Următorul pas este aplicarea pudrei, care are rolul de a fixa fondul de ten și corectorul. Pentru a obține efectul mat, se aplică puțină pudră compactă sub zona ochilor ca să fixăm produsul. În acest moment, fața este pregătită pentru aplicarea fardurilor de ochi. Înainte de aceasta, se aplică însă o bază pentru fardurile de pleoape, care are rolul de a menține foarte bine fardul pe parcursul întregii zile. Cantitatea aplicată trebuie să fie mică pentru că altfel se va strânge în pliul pleoapei. După această etapă pot fi aplicate culorile. Vom folosi aceste tipuri de culori, nuanțe naturale, sunt culori mate. În primul rând, se aplică o culoare de bază care trebuie să fie cât mai apropiată de culoarea pielii. Cu ajutorul unui blender se aplică culoarea pe mână și apoi se îmbracă pleoapa de la baza ochiului până sub sprânceană. Important este să întindem foarte bine culoarea și să nu aplicăm o cantitate foarte mare. După care aplicăm o a doua nuanță, care va fi o nuanță de maro cu două tonuri mai închisă decât prima. Cu o pensulă plată se aplică în colțul exterior până în pliul pleoapei. Trebuie să știți că la machiajul natural de zi nu se iese din forma ochiului. Nu uitați, nuanța aplicată trebuie să fie foarte bine amestecată. Următorul pas va fi conturarea pleoapei cu ajutorul unui creion. La machiajele de zi este preferabil să evităm culorile tari, dure, gen negru, mov închis și așa mai departe. O să folosesc un creion maro pe care îl aplic ușor la baza genelor. Creionul nu va rămâne așa, el va fi estompat ușor cu ajutorul unui fard maro. Următorul pas este aplicarea unei culori deschise pentru a ilumina. Se aplică în unghiul intern al ochiului, se amestecă foarte bine și de asemenea aplicăm în punctul cel mai înalt al sprâncenei, după care întindem foarte bine. În funcție de forma ochiului se poate contura și partea de jos a ochiului. Urmează aplicarea rimelului. Trebuie să rețineți că este recomandată aplicarea unui singur strat. Se rimelează foarte bine colțurile exterioare ale ochiului pentru a obține efectul de ochi migdalat. Următorul pas este aranjarea sprâncenelor. Sprânceana dă o notă dominantă fizionomiei și este foarte important să fie corect pensată și corectată, dacă este cazul, cu ajutorul fardurilor. Apoi se trece la aplicarea fardului de obraz. Aplicăm un fard de obraz în nuanțe naturale, mate. Ultimul pas este aplicarea rujului. Pentru început o să conturăm cu un creion natural buzele, pentru ca rujul să se poată menține cât mai mult. Cu ajutorul pensulei așezăm foarte bine rujul pe buze, se umple buza. Acesta este machiajul natural de zi. Este un machiaj ușor de realizat, îl poate face oricine cu puțină bunăvoință și respectând etapele pe care le-am prezentat mai înainte.